Aveți în fața voastră un medic cardiolog, unul dintre cei mai buni doctori de inimă, este conferențiar universitar, este șeful secției de cardiologie de la Spitalul Județean. Este conferențiar universitar, este șeful secției de cardiologie de la Spitalul Județean, este unul dintre părinții Fundației Române a Inimii, este membru al Societății Europene de Cardiologie, participant prin lume, atenție, peste ocean la conferințe naționale de profil, dorește să înființeze aici la Pitești un centru de cercetare, evident în domeniul inimii, cu aplecare deci către ceea ce ne doare cel mai tare. Este și scriitor, am în mână recenta carte de versuri, recenta carte de cugetări lansată la finalul anului trecut, 144 de tablete pentru inima ta cu subtitlul Terapie prin cuvânt. Deci este un cititor fervent, domnul doctor, pentru că din ceea ce a citit a ales ceea ce i s-a părut că rezonează cu nivelul de evoluție pe care se găsește în clipa aceasta și trebuie să mai știți cumva din culise că este și un pianist extrem de talentat. Chiar a oscilat atunci când a fost să dea admitere la facultate pentru că făcuse școală muzicală, dacă să meargă la conservator sau la medicină. O să aflăm de ce a ales medicina. De ce a ales medicina? Pentru că, în mod sigur, domnul doctor Tase, așa cum îl cunosc eu, am pretenția că îi cunosc profilul, îi cunosc felul, în care se manifestă, este senin, este eteric, reușește să împrăștie numai lumină în jur. Sigur că și în medicină este mare nevoie, ba chiar este vital să ai de-a face cu asemenea medici. Ar fi fost însă, din acest punct de vedere, un artist extrem de inspirat. Iată așadar că aveți în față o personalitate care poate fi privită, poate fi luminată din unghiuri diferite. Mai rar să te întâlnești cu asemenea oameni în care locuiesc mai multe duhuri. Avem omul de știință, duhul omului de știință, avem duhul cititorului scriitor și avem duhul muzicianului. Anul trecut, dacă m-am uitat bine peste statistici, domnul doctor Tase a salvat 1000 de pacienți care veniseră la domnia sa în stare critică. Să știți că nu-i puțin lucru să fii acolo când omului îi stă inima. Și când s-ar putea ca în secunda următoare, în minutele următoare, pentru că sigur sunt niște minute de resuscitare, ca preț de câteva minute după acel preț de grație, ființa aceea să nu mai existe. Aveți în față așadar o persoană specială, o persoană pe care nu mă sfiesc să o spun, Dumnezeu a ales-o anume ca să dea mai departe, să împartă mai departe darul acesta inestimabil care este viața. Am convenit cu domnia sa, pentru că și timpul vostru este limitat, am înțeles că trebuie să ajungeți acasă să învățați, am convenit să discutăm ca să puteți înțelege cine este acest om cu trei duhuri întrânsul, locuit de trei duhuri, spuneam, să vorbim puțin despre această carte de tablete, de cugetări și să ne și cânte la pian, două melodii am zis eu, vedem și în funcție de timpul care ne rămâne,
După care eu sunt convinsă că veți pleca acasă și voi mai inspirați, cel puțin în privința drumului pe care îl veți alege în viață, pentru că am înțeles că și voi oscilați între diversele facultăți la care vă puteți duce. Paleta este extrem de largă, de generoasă astăzi. Să vedem cum a gândit la vremea domniei sale domnul doctor Tase. Dacă mi îngăduiți, am să mă așez. Domnule doctor, vă rog să luați microfonul în mână, să apăsați pe buton ca să se aprindă luminița verde și să mă răspundeți la prima întrebare. Cum se face că sunteți așa de tânăr? Arătați tânăr și fresh, în ciuda faptului că azi noaptea ați fost de gardă. Ia să vedem microfonul. Da. V-am luat vreau direct. Să fiu foarte natural, da. Nu este o anumită... Nu e nimic planificat în treaba asta, nu este nimic fabricat. Pur și simplu, acesta este stilul meu. Mă alimentez probabil cu energie pozitivă din jurul meu și după aceea o împrăști către cei care se află în jurul meu. Este foarte important ca în momentul în care faci ceva, realizezi ceva, să apară acea satisfacție care te reîncarcă și așa mai departe. Cât înseamnă garda în cazul medicului de la secția de cardiologie? Câte ore? De la ce oră până la ce oră? În general, bănuiesc. Da, practic, pe hârtie este între ora 13 până a doua zi dimineața la 8. Dar noi mergem de la 8 dimineața și plecăm a doua zi la 13. Deci și ca număr 30 de ore. 30 de ore, da. În care trebuie să fiți treaz, proaspăt, lucid, rapid. Da? Da. În cele 19 ore sunt singurul medic care se ocupă de... În celelalte împărțim cu ceilalți colegi. Cu colegii, da. Ca număr de cazuri, ce înseamnă o gardă în ultima perioadă? Ca număr de cazuri, circa 40 de prezentări din exterior, din care se internează vreo 10. Și, bineînțeles, trebuie să-i supraveghem, să-i monitorizăm și pe cei din interior, care sunt vreo 80, din care sunt deja internați. Ca și gravitate sau presiune a, eu știu, a importanței, ce înseamnă o asemenea gardă? Este într-adevăr o presiune, mai ales în anii de debut. Care dintre voi vreți să dați la medicină, vă așteaptă o perioadă mai dificilă în primii ani, dar cu timpul, pe măsură ce câștigați experiență, meseria devine din ce în ce mai interesantă, succesele se înmulțesc și stresul mai scade și dacă ceea ce vă doresc tuturor să vă mențineți în următorii 30 de ani așa cum sunteți acum, ca vitalitate, lucrurile vor fi foarte bune. Domnule doctor, de ce ați ales medicina? Ei sunt la Colegiul Economic Maria Teiuleanu, am înțeles că parte dintre ei vor merge la Academia de Studii Economice, alții la Poliție, alții la Academia Militară. Iată că și pe aici încep să se diversifice opțiunile. Dumneavoastră ați avut de ales, am înțeles, între a face conservatorul și a face medicina. Un pol, alt pol. Sigur că între poli există întotdeauna punți de trecut. De ce ați optat pentru medicină? A fost și o opțiune din partea familiei, din partea părinților, care, bineînțeles, mai ales pe vremurile acelea, aveau o influență destul de mare. Nu știu cum este acum. E bine să fiți și să aveți un grad de independență, să țineți seama într-o oarecare măsură și de ceea ce spun părinții, dar trebuie să aveți să încercați să aveți o viziune pe termen lung, să alegeți o meserie care să vă placă nu numai peste câțiva ani, ci peste câteva decenii. Deci, în prezent nu mai este timp să ai hobby-uri. Trebuie să faci ceea ce îți place chiar la servici. Și atunci te distrezi muncind, câștigi banii respectivi pe munca ta și o faci cu plăcere. Înainte, oamenii își mai permiteau să ducă la un serviciu oarecum plictisitor din care își câștigau existența și după mesele să mai stea 2-3 ore să-și facă hobby-ul lor. Acum ele trebuie, timpul curge mult mai repede și ele trebuie îmbinate. Revenind la întrebarea dumneavoastră, a fost, dacă privim retrospectiv, alegerea ar fi fost foarte grea, dar așa cum spuneau, părinții au avut un rol... Părinții v-au determinat să mergeți la medicină, să înțeleg. Da, ei da. Sunt vinovați. Ați regretat vreo clipă că i-ați ascultat? Bine, ținând cont de carieră, s-ar spune că nu, totuși.
Nu, n-am regretat. Probabil că aș fi făcut lucruri interesante și într-o altă carieră. Este o vorbă celebră pe care n-am inclus în această carte. Am aflat-o mai de curând. Nu contează prea mult ce meserie faci, important este să ajungi la vârf. Deci nu trebuie să aveți niciun fel de complexe, să zicem, că vreți să faceți o meserie care, din cauza unor prejudecăți sociale, n-ar fi de top. Dacă ajungeți la cel mai înalt nivel, în orice meserie este nevoie de talent. În absolut orice meserie. Și din cauza aceasta trebuie să vă cunoașteți foarte bine profilul, să vă cunoașteți foarte bine calitățile. Chiar voiam să vă întreb, domnișoarele de aici, uitați-vă ce fată frumoasă, blondă, da, șatenă, și ele la fel, vor, da, să meargă la Academia Militară, da? Da? La Academia... Nu știu cine a spus pe aici, da? A plecat domnișoara, da. Ei, cum ar putea ei, acum ei își doresc ceva, din vari motive. Da. Care sunt criteriile de care ar trebui să țină seama, pe care le sugerează dumneavoastră, astfel încât să fie sigur că alegerea pe care o fac acum nu-i va dezamăgi peste ani? De obicei, lucrurile acestea le observă mai bine cineva din exterior. Părinții, dumneavoastră profesori, sunteți în exterior acum și da, veniți ca mentorul, da, care încearcă să-i așeze pe drumul cel bun. Pentru cariera militară este nevoie, în primul rând, să accepți o anumită disciplină. Este o chestiune care, cum să spun, pentru firele mai independente este mai greu de acceptat. Ca dumneavoastră, că sunteți o fire independentă, da. Pe de altă parte, disciplina este foarte bună. Par o fire independentă. Oricum, și eu am foarte multă autodisciplină, pentru că, de fapt, ăsta este unul din secretele mele. Organizarea foarte bună a timpului, în primul rând. Dacă vă organizați bine timpul, veți câștiga foarte mult. Timpul trece repede, multă lume îl pierde cu diverse activități inutile. Dacă vi-l organizați bine, consumați câteva minute pe zi, să vă faceți un plan pentru a doua zi, a doua zi reflectați ce ați făcut în cursul zilei și împrospătați planul pentru următoarea și așa mai departe, acest sfert de oră care se investește, practic, în timp, vă va permite să reușiți să vă mișcați foarte repede sau să faceți două lucruri în același timp și să fiți cu un pas înaintea celor care sunt mai puțin dibaci la acest capitol. Ce folos personal, ce folos ați observat că trag ceilalți de pe urma conferințelor pe care le susțineți în Pitești, în Argeș, în țară? Lunar, cel puțin, sunteți implicat într-o asemenea conferință prin care încercați să preveniți, să îi trageți pe oameni de mânecă pentru a înțelege ce nu e bine să facă, cum nu e bine să trăiască, pentru ca inima lor să funcționeze mult și bine. Sunt mai multe tipuri de conferințe. Faceți aluzie la conferințele din cadrul fundației, care chiar săptămâna viitoare vom avea una la bibliotecă. Aceste conferințe se adresează oamenilor, potențialilor sau pacienților patenți deja, care sunt informați asupra unor lucruri practice, cum să recunoască durerea din infarct, de exemplu, sau alte lucruri care să le permită ca atunci când se declanșează o boală de inimă, ei să fie deja foarte rapizi în a ajunge la spital. În al doilea rând, e vorba de risc, de reducerea riscului cardiovascular, adică să mănânce inteligent, să facă mișcare, să nu fumeze și chestiuni de genul acesta. Acestea sunt conferințele pentru public, pentru actualii și viitorii pacienți, mai devreme sau mai târziu. Există și conferințe pentru specialiști, pentru medicii de familie, de exemplu, sau chiar pentru medici cardiologi la congresele de cardiologie, pentru asistenții medicali și ei foarte importanți în a fi cât mai sus cu cunoștințele și a putea reacționa adecvat în momentele dificile. Deci aceasta este o altă abordare a problemei, în sensul educațional, în sensul schimbului de experiență. Și chiar am avut la sfârșitul anului trecut o experiență foarte interesantă. Am ținut conferința despre infarctul miocardic acut
pentru public și cred că unii dintre dumneavoastră au fost prezenți acolo, dacă observ, domnii, nu de elevi e vorba. De domnii aflați la a doua adolescență, a treia adolescență. După care am fost invitat la Râmnicu Vâlcea să țin o conferință în fața medicilor de familie pe aceeași temă. Au fost, bineînțeles, aceleași aspecte, dar prezentate la un alt nivel. Și a fost o provocare foarte frumoasă, pentru că a fost aceeași poveste, dar pentru un alt public. Da, deci și dumneavoastră cumva, empatizând, reușiți să treceți la nivelul următor, nu? Da, și dumneavoastră vi se ridică provocări la nivel de cunoaștere, dialogând cu diversele categorii de public și de specializări. O altă întrebare, domnule doctor, acum. Voi trebuie să știți că domnul doctor a urmat sfaturile familiei până să devină, să nu spunem, independent, autonom. A fost foarte disciplinat, a lăsat muzica pentru medicină, s-a căsătorit cu o doctoriță, soția domniei sale este medic-oncolog, tot aici la Pitești. Are un fiu însă, care, ce credeți, apropo de regretele târzii și de viețile netrăite, urmează conservatorul la Cluj, face muzică. Povestiți-mi puțin cum stau de fapt, cum au stat de fapt lucrurile cu Andrei și cu dumneavoastră și de ce nu v-ați opus. E vorba de altă generație, de altă mentalitate. Cum să spun, noi inițial ne-am gândit că ar fi benefic să urmeze medicina pentru că i-am fi putut împărtăși din experiența noastră. Ar fi fost o carieră relativ ușoară pentru el să învețe, decât să învețe tone de cărți pe care oricum trebuia să le parcurgă, să obțină o mare parte din informațiile de acolo, numai trăind cu noi și discutând unele chiar sub formă anecdotică, deci informația din orice domeniu se poate obține și printr-o învățare rigidă a unor cărți, printr-o interacțiune cu niște profesori carismatici care, sau dacă ai mai bine niște persoane și mai apropiate care să petreci mult timp, te duci la piscină și discuți despre ulcer sau... Da. Și Andrei a refuzat. Anecdotic. Andrei a refuzat categoric. Da, mi-a spus cu mare sinceritate că îi plac cărțile mele, cele de medicină, nu asta, că acelea care sunt groase, că sunt foarte frumoase, dar... El dorește să facă altceva. Și l-am înțeles. L-a sprijinit, da? Bineînțeles. Și el a fost, deși este un om blând, a fost foarte hotărât. Da. Deci mi-am dat seama că el nu va intra cu noi într-un conflict, dar oricum își va urmări visul. Așa că și în felul ăsta, dumneavoastră v-ați prelungit muzical. Faceți prin el ceea ce n-ați putut face la vremea primei tinereți? Da, putem spune și așa. Înainte de a trece la... Eu sunt și cu ochii pe ceas, n-am uitat de timpul vostru, de timpul domnului doctor care e obosit. Înainte de a trece la capitolul dedicat cărților, cititului și cărților, o întrebare. E dificilă, e grea, e gravă, dar zic eu că trebuie pusă. Botezul unui medic este împlinit, este de plin în clipa în care reușește să se împace cu moartea pacienților săi. Ați trecut, îmi închipui, și prin asemenea experiență. Inevitabil. Cum a fost și cum este? Cum intri într-un asemenea context și sub ce formă ieși de acolo? Cât de schimbat? Din punct de vedere emoțional, este foarte greu, mai ales la început. Dar dacă judecăm lucrurile cu luciditate, noi trebuie să ne raportăm la o realitate, totuși. Adică bolile cardiovasculare sunt considerate killerul number one. Deci ele ucid o populație la nivel global, mor anual cam cât populația României. Deja vreo 17-18 milioane de persoane pe planetă mor din cauza bolilor de inimă. Și atunci, diferența dintre un medic foarte performant și unul, să zicem, mediu, este că cel foarte performant are mai puține decese decât cel mediu. Dar nu există vreun medic care să nu aibă niciun pacient decedat, pentru că sunt mulți factori care țin de pacient.
Și de-aia trebuie să lucrăm noi foarte mult și facem conferințele acestea ca pacientul să conștientizeze riscul și gravitatea și să vină repede la spital, pentru că dacă întârzie prea mult, nimeni nu mai poate să... Cum a fost în cazul dumneavoastră acest botez, am spus eu, îl punem cu ghilimele de rigoare, îl folosim. Cum a fost prima oară? A fost destul de dificil pentru că, cum să spun, n-am mai avut posibilitatea să mă alimentez cu acea energie pozitivă care mi-o dă fiecare mic succes. Sunt cazuri ușoare care, pe care le rezolvăm, dar și acelea te încarcă un pic pozitiv. E, un astfel de un primul deces pe care, chiar dacă faci tot ce ține de tine, este destul de traumatizant psihic, dar este în același timp o călire, pentru că a doua oară este mai ușor și apoi te obișnuiești, bineînțeles că noi avem o compasiune față de pacienții noștri în orice moment, dar este important și să ne păstrăm un anumit sânge rece, pentru că prea mult sentimentalism în acest sens îl poate demobiliza pe medic și crea o oarecare confuzie. Câte deci, ore n-ați dormit după? Ați plâns? V-ați simțit vinovat? Nu, n-aș putea spune chiar așa, mai ales că venind din Institutul de Cardiologie de la Funden, în care ne-am făcut noi rezidențiatul, văzusem deja cazuri în care chiar cei mai mari doctori din țară au avut astfel de, nu le-aș spune eșecuri, pur și simplu întâmplări. Așa că ne-am împăcat cu ideea că am făcut tot ce se putea omenește și dar există și reversul și acelea sunt cele mai fascinante momente în care vin pacienți într-o stare aproape par irreversibil și reușim să îi readucem la viață. Acestea sunt cele mai frumoase momente ale meseriei de medic. Bun, acum haideți să ajungem la cele 144 de tablete pentru inima ta. Citiți enorm. Ați ales din ce ați citit acele vorbe de duh care vi s-a părut dumneavoastră că vă reprezintă în momentul în care ați conceput această carte. Cum este, cine este cititorul Adrian Tase? E diferit de doctor? Operează cu alte sisteme de valori? Într-adevăr, dumneavoastră sunteți om de litere și probabil că prin prisma dumneavoastră considerați că acest produs este rezultatul unui citit enorm. În realitate, nu este chiar atât de imens cititul. Eu știu că voi sunteți la liceu, probabil că vi se cere să citiți foarte mult. Unii din voi mai citiți și literatură sau ce vă place vouă. Trebuie să fiți atenți că în vremurile noastre trăim într-un mediu multimedia. Deci chiar dacă televizorul pare un pic vulgar, internetul și așa mai departe, decât o carte, vorbesc de cărțile serioase. Într-adevăr, există cărți de 5 stele, să le spun așa, care se obțin cu greu, de specialitate sau de orice natură. Informațiile mai accesibile, gratuite, de pe internet mai ales, nu sunt de calitate maximă, dar oricum au o calitate care vă permite să vă faceți o idee despre acest lucru. Din păcate, nu mai avem timp, cu excepția filologilor care sunt dedicați, nu mai avem timp, mai ales eu ca medic, să citim foarte mult. Și atunci am preluat unele din aceste tablete chiar din întâlniri cu oameni importanți. Lucru care este chiar mai fascinant decât a citi cartea lor. În momentul în care vorbești cu ei și vezi că sunt oameni și chiar vorbesc ca oamenii normali, nu atât de elevat cum scriu în cărți. Îi simți că poți să te compari cu ei într-un fel. Și această carte, pe de altă parte, aș putea spune că nu este neapărat scrisă de mine. I-am pus la treabă pe toți înțelepții lumii să
Și am cules de la ei maximele care m-au caracterizat. Deci să nu trecem în cealaltă extremă, nu e vorba de un copy-paste sau ceva de genul. Există multe cărți de maxime, există site-uri de butade, de proverbe, de cuvinte înțelepte și așa mai departe. Această carte este structurată. Această carte a fost făcută prin culegerea cu grijă de-a lungul a circa 5 ani a unor expresii pe care le-am găsit în cărți, dar și în viață, și pe care le-am ordonat în așa fel încât să aibă o formă și mai ales să mă caracterizeze pe mine ca om. Câteva titluri de capitole, de pildă, despre timp, maxime despre timp, despre bani, despre patrie, despre cuvânt, imagine și faptă, despre ascensiunea spre culmi, sănătate și medicină, valori și contravalori, drumul vieții, de la artă la știință. Da. În felul acesta, ele capătă o notă particulară, jalonează un profil și se cheamă că avem de-a face cu o întreprindere editorială, da? Hai să nu-i spunem creație în adevăratul înțeles al cuvântului, marca Adrian Tase. Domnule doctor, momentul muzical acum. Eu vă rugasem să pregătiți două piese. Da. V-ați gândit? M-am gândit, da. Așa? Ce le cântați? Acum nu mai este doctor, nu mai este cititor, scriitor, este muzicianul care se visa în adolescență și care n-a fost să fie să facă acea facultate de muzică pe care își o dorea, dar care iată că acum vine și cântă în fața unor adolescenți peste 10 de ani. La ce v-ați gândit? Da, o să vă cânt o piesă populară argeșeană. Așa? Care este, bineînțeles, stilizată ca să sune bine la pian, da. Bine la pian. Cântec de dragoste ca pe Argeș se numește. Și o să vă cânt și un rock. Perfect. Rock și muzică tradițională prelucrată. Da, da. Vă rog frumos.